a venit la Efes. Și găsind câțiva ucenici le-a zis: ați primit voi Duhul Sfânt când ați crezut. Iar ei au zis către el: nici n-am auzit dacă este Duh Sfânt. Și el a spus: dar în ce v-ați botezat? Ei au răspuns: în botezul lui Ioan. Iar Pavel a zis: Ioan a botezat cu botezul pocăinței, spunând poporului să creadă în Cel ce avea să vină după el, adică în Iisus Hristos. Atunci ei auzind s-au botezat în numele Domnului Iisus. Și punându-și Pavel mâinile peste ei, Duhul Sfânt a venit asupra lor și vorbeau în limbi și proroceau. Și erau toți ca la 12 bărbați, iar el, intrând în sinagogă, a propovăduit cu îndrăzneală vreme de 3 luni, vorbind cu ei și căutând să-i încredințeze Duhului vostru preasfințite, stăpâne. Aleluia! Pe bine vestitorul Sfântului Apostol și Evanghelist Ioan. Dumnezeu, pentru rugăciunile Sfântului Slăvitului și după lăudatului Apostol și Evanghelist Ioan, să dea ție cel ce binevezești cuvântul cu putere multă, spre primirea Evangheliei iubițului Tău Fiu, Domnului nostru Iisus Hristos. Fie mie după cuvântul vostru la preasfințite stăpâne. Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie de la Ioan citire.
Acesta este cel despre care v-am zis. După mine vine un bărbat care a fost înainte de mine, fiindcă mai înainte de mine era, și eu îl știam. Dar ca să fie arătat lui Israel, de aceea am venit eu, botezând cu apă. Și am mărturisit Ioan zicând: am văzut Duhul coborându-se din cer ca un porumb, și a rămas peste dânsul. Și eu nu-l cunoșteam pe el, dar cel ce m-a trimis să botez cu apă, acela mi-a zis: peste care vei vedea Duhul coborându-se și rămânând peste el, acela este cel care botează cu Duh Sfânt. Și eu am văzut și am mărturisit că este Fiul lui Dumnezeu. Atenție, celui ce are bine vestiți. Să ziceți toți din tot sufletul și din tot bugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește-te noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru înalt preasfințitul Părintele nostru Ioachim, arhiepiscopul și doctorului, pentru sănătatea și mântuirea sa. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, Că ne rugăm pentru frații noștri ieromonahi, preoți, erodiaconi, diaconi, monahi și monahii, și pentru toți cei cu Hristos, frații noștri. Că ne rugăm pentru mila
ca să primească cu milostivire. Ca niște robi nevrednici, cu frică și cu cutremur, mulțumim milostivirii tale, Mântuitorule și Stăpânul nostru, Doamne, pentru binefacerile tale, pe care cu înăjurare le-ai revărsat asupra robilor tăi. Vedem înainte ta și ca oameni Dumnezeu ți aduce cu sărăcie și cu credință, strigăm, izbăvește din toate nevoile tăi. Și ca o milostiv totdeauna primește dorințele noastre ale tuturor, cu din adinsul de rugăție. Auzinește, miluiește! Cel ce ești mai înainte de veci, Cuvântul lui Dumnezeu cel adevărat și viu. La plinirea 8 zile de la nașterea ta, ca om din Sfânta Fecioară, ai fost adus la templu din Ierusalim pentru a plini ritualul stabilit de legea vechiului așezământ și ai primit numele de Iisus Hristos, care înseamnă Unsul lui Dumnezeu mântuiește lumea. O, cât de minunate sunt faptele tale și toate pe care cu înțelepciune le-ai făcut. Căci dintr-un începutul, Doamne Iisuse, cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, Dumnezeul nostru, întreime lăudat, după ce ai creat toate prin cuvânt, în cele din urmă ai făcut primul om, Adam, după chipul și asemănarea ta, din care a descins femeia sa, Eva, care înseamnă viață, având aceleași atribute ca și cel întâi zidit. Înzestrat cu conștiință de sine și putere liberă de a decide, omul cel dintâi a primit de la tine, Dumnezeule, porunca de a da nume tuturor făpturilor aduse din neființă la ființă, prin cuvântul tău, un nume așa cum el dorește. Prin aceasta, omul are conștiința întregului univers, pe care are datoria sacră de a-l pregăti pentru îndumnezeire. Acestor predanii urmând, omul din toate timpurile și din toate locurile are dumnezeiască datorie să dea nume tuturor ființelor vii ce se înmulțesc după felul lor pe întreg pământul, precum și lucrurilor pe care le făurește. Atunci când un prunc vine în această lume, primește prin părinții săi născători și cei spirituali un nume, care în timpul botezului este pecetuit cu harul Duhului Sfânt, să rămână veșnic, cărămidă vie așezată în trupul tainic, care este biserica ta. Așadar, conștienți fiind de toate aceste dumnezeiești rânduieli, și noi smeriții tăi rog, Doamne, care prin părinții noștri trupești și sufletești, am primit la botez numele Sfântului Proroc Ioan Botezătorul, a cărui pomenire facem, pe care îl purtăm cu cinste și respect, ale sale rugăciuni te rugăm, Doamne, să le primești în fiecare zi, înaintea tronului Tău din ceruri, constituit din îngerii Tăi. Iar astăzi, când Biserica face pomenirea Sfântului nostru protector, Ioan Botezător, îți mulțumim, Doamne, pentru darurile pe care le-ai vărsat asupra noastră, dar mai ales pentru că ne-ai pus sub ocrotirea Sfântului Ioan, pentru ale cărui rugăciuni, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și pe noi toți care îi putem numele. Părintele nostru Daniel, Patriarhul României, pe înaltul Sfinților Arhiepiscopul și Metropolitul nostru Teofan al Moldovei și Bucovinei, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Înalt preasfințitul Părintele nostru Ioachim, Arhiepiscopul Românului
și Bacăului, să-L pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. De bine credinciosul popor român de pretutindeni, conducătorii țării noastre, pe mai mari orașelor și ai satelor și pe oastea cei viitoare de Hristos, se pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Frații noștri preoți, ieromonahi, ierodiaconi, diaconi, monahi și monahii, tot clerul bisericesc și cel monahal să-i pomenească Domnul Dumnezeu pentru împărăția sa. Dormire Patriarhe, Biserici Ortodoxe Române, Miron, Nicodim, Justinian, Iisus și Teoctist, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Petreceții și pururea poveniții ctitorii, sfârnând lăcașului acestuia, pe alți ctitori, miluitorii, mântuitori, binefăcătorii, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Eroi ostașii și luptătorii români căzuți pe câmpul de luptă, în lagăre și închisori pentru apărarea dreptății, a demnității, a credinței și a libertății ortodoxe a poporului român, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Cei ce au adus aceste cinstite daruri și pentru cei pentru care s-au adus vii și adormiți într Domnul, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Pe toți cei adormiți din neamurile noastre, pe strămoși, pe părinți, pe frați și pe surori, fii sau fiice, soți sau soții, pe cei pentru care astăzi facem pomenire, pentru rugăciunile Sfântului Proroc Ioan Botezătorul, Domnul Dumnezeu să-i pomenească într-o împărăția sa. Arhiria noastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Pe voi, pe toți răbăritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnul Dumnezeu într-o Viața